dimineața, sunt Maria Marian și vă prezint deșteptarea sănătoasă de astăzi. Din cauza unui program de lucru supraîncărcat, vă puteți pomeni uneori neglijându-vă propria sănătate. Iar dacă sunteți în criză de timp, vă puteți ține sub control starea organismului efectuând peste 100 de analize în doar 3 minute. Acest lucru este posibil datorită unui aparat medical denumit analizatorul neinvaziv, disponibil și în țara noastră. Pentru ca organismul dumneavoastră să nu vă ofere surprize neplăcute, îl puteți verifica în totalitate în doar câteva minute. Și asta cu ajutorul analizatorului neinvaziv, considerat un mini-laborator portativ super compact. Este un aparat care, prin metodă neinvazivă, adică fără sânge, poate să aprecieze 117 parametri importanți pentru viață în decurs de 180 de secunde la organismul uman. Printre acești parametri figurează o mulțime de analize care se fac de obicei într-un laborator obișnuit, dar și alte aspecte ce indică starea de sănătate a fiecărui organ în parte și riscurile posibile pentru sănătate. Pentru această investigație complexă, pacientului îi se aplică pe corp 5 microprocesoare. Ele controlează cu înaltă precizie temperatura în fiecare sutime de secundă. 2 se aplică în regiunea arteriilor carotice, 2 în regiunea subțioară, la arteriile axilare și 1 în regiunea buriculă. Analizatoarele neinvazive sunt utilizate în multe țări în mașinile de ambulanță. Pacientul este unit la aparat până ce ajunge la spital. Deja noi avem diagnosticul preventiv și deja avem, în linii generale, o impresie despre tot organismul. Desigur că, dacă sunt schimbări vitale, ele trebuie să analizeze de dublat în laborator. Această metodă de investigație rapidă nu prezintă riscuri și poate fi aplicată la oamenii de orice vârstă. Coeficientul de eroare al analizatorului neinvaziv este foarte mic, de 0,3-0,6%. Machiajul face parte din ritualul obligatoriu prin care trec cele mai multe domne și domnișoare chiar de dimineață. Atenție însă! Savanți americani avertizează că obiceiul ar putea grăbi apariția menopauzei. Acest proces este stimulat de asemenea și de întrebuințarea obiectelor din plastic, dar și a produselor de curățenie. Potrivit site-ului medicaldaily.com, femeile care se expun frecvent chimicalelor din cosmetice riscă să atingă starea de menopauză cu 2 ani mai devreme. Studiul a fost realizat de cercetătorii de la Universitatea Washington din St. Louis, Missouri, pe un eșantion de peste 5.000 de femei. Autoarea studiului, Natalia Grindler, a precizat că unele femei care se machiau des au intrat în menopauză chiar și cu 15 ani mai devreme. Menopauza instalată timpuriu în corpul feminin a fost considerată una dintre cauzele bolilor cardiovasculare, hemoragii cerebrale și pierderea masei osoase. De vină pentru aceste modificări în organismul feminin sunt ftalații, aflați în componența produselor de cosmetică, dar și a altor produse de curățenie sau ambalate în plastic. Aceste chimicale influențează negativ funcția ovarelor. Chiar dacă studiul este deocamdată în desfășurare, oamenii de știință au menționat că prezența ftalaților în corpul feminin pe termen lung este foarte dăunătoare. Substanțele pot crește șansele apariției cancerului, diabetului și obezității. Astăzi, la Casa de Vreme, aflați ce remedii există pentru a scăpa de manifestările menopauzei. Vă aștept și mâine la Deșteptarea Sănătoasă și vă reamintesc: nu există prea multă sănătate, de aceea îngrijiți de cea pe care o aveți. La revedere!